bagă și să-ți iau ăsta, vinul și asta. Mâinile și fața. Și ce faceți cu ăsta? Cum punem în cartabol? În cartabol, călbat. E păsat. Deci este făină de porumb. Făină de porumb, da, și asta o facem la mamalică și restul punem la cartabos. În loc de orez. În loc de orez. Că să vedeți ce bun este aia. Tradițional, nu? Da. Ce bun este aia. Mâinile și fața. Mamă. Asta sunt ardei îndrus cu varză, nu? Și hrean sau ce aveți acolo? Face condimente. Și când se pun ăștia de obicei? În afară, ardei și varză. Varză se îngrește și se lasă așa să stea câteva zile și apoi se umple. Nu așa e ca și toamnă. Da, da. Dar e toamna, că deja e varza asta bună de toamnă. Borcanul, așa cum se vede. No. Dacă mai trebuie o să mai luăm. Vreau să nu mai ești ăsta. Eu pun așa, oare cât suntem? Nici nu știu. Cât suntem, nu știu. Tu nu mănânci, așa-i? Nu. Nu de pește. E bun? Da, tot gustul ăsta. Mi-am o condimentată și o grână de lucruri. Să le mare. Pe joi, să nu uiți, la ora 7 seara, deci să vedem care e situația, să mergem în Baia Mare. Pentru tine. Da. Da. Bine, imediat gătăm cu mistrețul de aici. Cu porcul, cu porcul ăla alb, simpatic, dică e o fonă naș. No. Bine, te pup, pa. Pune-i că o pup și eu. N-am mai apucat, îi spui. Deci, în orice caz, există mâncare. Băi, ca mămăligă cu pirul. Băi, vă rup. Băi, mămăligă. Băi, văzut ai tu? Simona! În statele... Mămăligă! Uite, tu aici carne de porc aleasă, carne de porc aleasă din porcul los românesc. În America nu știu ce e mămăligă. Din porcul din Lozna, nu știu. Din porcul din Lozna! Lozna de sălar. Mai frumos e comună ca Lozna, nu există. Nu există. Mai ecologică. Mai lichită, ecologică. Fără mașini. Lichită la acela, de-al dracului. Lasă-mi aia de astea sătul eu. Cum să-l ești mai încet? Nu, lumina nu e bine. Deci nu există, domnule, mai bun și mai ecologic. Spune-mi tu, nu există mai bun. Zi tu, măi, leatule. Păi eu te-am mai spus că în America nu știu ce-i mămăligă. Măi, să mă înțelegi bine, că nici nu mai am ce să mai zic. Da, da, uite că tu, mămăligă, de asta făcută în glugă. Asta e pârgă, măi, asta e pârgă. Ce înseamnă de pârgă? Ce înseamnă mămăligă de pârgă? Mămăligă de pârgă. Stai că ți-o explic, doamnă scumpă. Se bagă niște cucuruz în lemn. Cuptor. În cuptor. Înțelegi? Se bagă în cucuruz, cucuruz de întregi, în cuptori. Și aceia se ruminesc,
acolo. Deci se coc în cuptor. Cuptor, ia să cum vorbim noi doi. Aceea, pe când îți copi bine, sunt luminit, îi spui ghesteci și duci la mor. La mor. Faci păsat. Fărină. Părină, păsat, ce îi? E bine, ce trebuie? Fii atent aici. Păsatul se bagă la călbarz. La asta, se face și mai mare și mai mică fărină. Și mai mică fărină și mai mare. O parte se face pentru mămăligă și o parte pentru tiroște. Tiroște, călbaș. Călbaș, tot felul de minuni. Deci asta e tradițională, mă, omul. Asta e la noi. Românul nostru, aici. Asta e la noi. Și îți face bine la stomac. Nu te supăra, mă. Nu conține colesterol deloc, mă. Deci asta e bună pentru stomac, măi. Mămăliga chiar te înglugă de la Johnny să nu fugă. Și asta e pentru rânză, măi. Pentru să-ți rânznească rânza. Nu, deci în orice caz, așa ceva... Așa ceva nici la nemți nu vine. Deși nemți sunt mai... Proști ca noi un pic. Nu stai tu, chinuții. Ce ca viu, mai aduc un loc. Domnul, vise mă răstor. Dumnezeu ne-a rugat și o zice o rugăciune Tatăl nostru, cum să spun. Te rog frumos că ai zis. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta și facă-se voia Ta, precum în ceruri, așa și pe pământ. Vie pâinea noastră și toate zilele, dă-i noastră și ne iartă nouă păcatele noastre, precum iartă și noi greșelile greșelilor noștri. Și nu ne duce pe noi în care de ispită, ci ne izbăvește de cel rău, ca Ta este împărăția, puterea și mărirea, în numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Doamne, Măicuță Sfântă, binecuvântează masa aceasta și mâncarea și băuturea și pe toți cei prezenți. Și pe toți care sunt lumea asta. Iartă-ne păcatele și greșelile pe care le-am făcut. Ajută-ne și ne dă, Doamne, noroc și sănătate. Și sănătate. Amin. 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 În numele Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh. Amin. Stai să trag un pic masca așa pe acolo. Numai două clipe, da. Garda că să nu-i bătută, ha? Da. Ridică-te, te rog. Hai, domnul șef, sănătate. Da, doamna Ica. Bă, Pompei. Doamne, dă-ți ce n-ai avut, că până aici ai avut. Sănătate la fel. Și un porc. La trei, mica. Sănătate la tăți. Nu. E sticlă. La mulți ani. Domnul ne dă sănătate și bucurie. Nu știu că nu sunt colaborare. Să putem... Să vă spun, suntem într-un acolo. Când merem cu strața, eram iați în Ipol, ia de ați un văr de-a meu, Ionul, linico, alitârloba, ca așa îi ziceam noi. Și cu Ienu Petri, cu Ienu Petri, care a murit Dumnezeu să-l ierte, e mor de o grămadă de anuri, din 96-7, și Dicuța, știi că am ușat, ne-am zis că eu cu Ienu, am fost cei mai buni prieteni, eu cu Ienu, că el nu mi-a putut zice Gheorghică, că așa îmi zice mie Gheorghică, nu mi-a putut zice Gheorghică, mi-a zis Dică. Pe scurtat. Și pe scurtat. Și așa ai murit. Și așa mor, și așa murim. Și el a murit, Dumnezeu să-l ierte, și eu nu i-am zis Ion, i-am zis Ienu. Foarte frumos. Și când mergeați la colinda, când erați mai și mic... Și meream cu Străițuca. Înțelegi? În spate. Iați, pe ulița noastră. Dicuță care are păied. Pe ulița noastră. Nu a fost numai câteva... Păsap, mă! Numai căsuțele noastre, știi? Puține case. După aia s-au ridicat, că au venit alții. Înțelegi? Au venit migratori. Cum să le zic, mă? Zii. Da, pe tipă lor Nișoara. Că nu a fost numai pe Pug. De acolo a venit Nitruțul. De acolo a venit Dănuciu, de acolo a venit Mirciuca, de acolo a venit
atât, că nu a fost nicio casă. De la... Deci au venit niște oameni într-un cartier, de undeva... Din cartier, dintr-un... Din satul ăsta a fost acolo, o margine un capăt de sat. Deci margine de sat, să știți că au fost deci, foarte marginalizați. Noi am fost aici, să știți, n-am avut fabrie, n-am avut nimic, n-am avut nimic, n-am avut nimic. Noi am fost cei mai sărați aici în zona asta. Și din ce trăiați? Dintr-un purcel, dintr-un ghițel, din două, trei văcuță sau văcuță sau cât ai putut să ții tu să îți câștigi. Ca să ai ce mânca, practic. Să ai ce, practic, să ai ce să mănânci. Ia, eu zis ulița Turcului. Asta e a mea. A lui? A lui? A lui. Tu n-ai tot conie. Ia de-a de aici. Șef de șantier. Nu, nu, mă, nu, mă, conie, nu te râde. Mă, mă, aici, doamnă, până 58-59 să umbla aici în Castarize. Știți ce-s alea Castarize? Erau niște lemne făcute. Ia să ne Catalige, da, da, da. Casă înalte și cu niște astea. Și ia, niște crați. Pac, pac, ca pac, să poți trece ca să noroi. Trece. Era noroi de două pâni sau de trei pâni. Când era Crăciun și se colinda că aici vrem să ajungem? No, stați că ajungem să acolo. Era înghițat, era zăpadă. Pe ulița asta noastră, doamna... Doamna. Pe partea mea, unde stau eu acolo, unde ați venit, nu era numai casa din spatele meu, de la căsuța aia, atâta era. În rest nu mai era nici o casă. Deci până... e vorba de căsuța respectivă, aia mică. Aia mică, nu. Și nu mai era nimic, nu știu. Mai era una și în restul nimic până la Gheorghe Ali Păpuc, la vărul meu. Gheorghe Ali Păpuc, pe roi, oi, oi. Copiii plecau la colindat, asta umblam să ajungem. Asta vreau să ajungem, că umblam la colindat, la exact, doamna scumpă, exact la asta am vrut. Când a trecut doamna aia de o zi, tu ai gândit-mă că te voi erita să ne ajute că te treza din Gorotan, să ne ajute să punem porcul pe ăsta. O femeie bătrână, e 70 și ceva de parcă toate. Hai, hai ajută-ne să punem porcul acolo. No, singura casa lor era și încă la un bătrân. În real nu era nimic pe uliță. Umblam la corinda. Și avem corind. Doamne, ajută. Și de două nuci sau un măruț sau o măruț. Și vă adunați toți copiii de pe o stradă și mergeați? Ia, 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 așa eram, nu. Cinci, șase la un altă, șept. Patru, cinci, șepte, cât eram cu straita, eram trecioară. Și ce trebuie? Băgai nucile acolo, mărul, colacul. Și ajungeați la o casă și ce ziceați când ajungi? La geam, ori la poartă? La geam, la geam. S-o poți negază în casă. Asta zice. Și celălalt zice? Slobozim, pe după masă. Lalalalt zice, slobozim. Ca principem. La, la, la și la, la, la. Ziceți-ne una, ce ziceați atunci când erați aici? Avem niște corinzi, felul nostru. Cum era? Cum era atunci? Era noi. Puneți-ne una. Hai că vă spun eu una imediat. Hai să ne zicem una. Ale iudei împărat într-o zi porunca dat că la locul din scare să scrie fiecare mărsa Iosif să scrie el cu a lui soție de la el din Galileea din Haimă Iudeea și acolo ca o sosie Marie ceasul i-a venit. Ok, oprește-te lumea. Da, asta că asta n-am mai avut niciodată. Ale iudei împărat, mersa Iosif să scrie el și cu Sfânta Marie de la noi din Galileea.
Iudeea, în Betlehem, la Iudeea. Și acolo Maria Victor, lasă-l pe el. Acolo... Lasă-l tu pe el. Nu odată. Nimeni în lume nu-i sărac. La orice casă m-am băgat, dar-i Dumnezeu după masă l-am băgat. Ia uite acolo în colțul meu să ies o scumpă gheoiagă. Poate că și mie mi-e dragă. Învârtită în flori de mac, poate că e bună de leac. Ca afară e plouă de cură și mă strop de păstă gură. Și chiar și horică răce n-aș avea bani să mă iace. Mânați, mă! Astăzi sară Dumnezeu, dar nimeni în lume nu-i sărac. La orice casă m-am băgat, dar lui Dumnezeu pe masă l-am aflat. Ia uite acolo în colțul meu să este o scumpă de oiagă, poate că și mie mi-e dragă. Învârtită în flori de mac, poate că e bună de leac. Ca fără plouă de cură și mă strop de păstălgură. Și chiar și o rică rece, n-aș avea bani să mă nece. Niciodată. Dumnezeu de Dumnezeu o ieie dacă noi de o dată care se ce să colegați la noi, să vedem cum e la voi, că la voi îmbătătură, îmbătătură la jibou peste măsură, să vedem ce bagi în gură. Zi tu. Mă ridică. Nu, nu, zi tu. Zi și tu. Băi, zi tu, mă. Zi și tu, mă. Zi că tu ne știi. Zamutu, mă, zamutu una bună, până stăm pe bătătură. Vom vede după ce, cea mai chi și ce-o mai bea. N-o zi, n-o zi. Da, mare, de ce-o împar de vin. Doamne, multa mea umbla loc, așa ești, n-am aflat. Băutură și mâncare și o fechiță ca și o floare. Dar oamenii mei băutori, ca la ei, pe la sesiori, n-am văzut. N-am văzut că așa este. Ca și la noi. Măi. Zii, ia, dumnealui ca Olteanu să scartile în cap, camă, nu camă, că și-o pus mâna în cap și-o dat și peste cap. Nu, gândărița s-o găta pentru noi feciori din sală, că se gândește la oricare. Sus pe masă, într-un canciu, la de pară, nu vă gândesc. Din cu ce eu vă spui? Nu vă spui pe cinstea mea că mai întâi aș bea. Și-aș bea, domne, cu butoiul din de acela ca oluiu. Ai, doamne, e multă, mi-am plăcut că așa e, doamne, băutură și mâncare și vezi care nu fără. Zun, mă, gândează multă, vină, nu-i vine ginul, nu. Gândărița s-o gătat pentru noi feciori din sat să gândește la oricare să fie jinere mare. Mare, mă, doamne. De noi poate să aleagă că suntem feciori de treabă. Gândați, mă, și cu oaie. Să suntem din ghisă aleasă. Așezați-vă la masă. Că se gândește la oricare să fie jenere mare. Vai de mine, ce mirare, mă! Tu luai din Buceu, de... acolo jenere de meu, te lasă! Din Buceu. Acolo e jenere de meu, că ai din Buceu, nu din Goțe. Și Dumnezeu să-i dea. Doamne, primească această bucătură și această... Ce ne-o veni pe la gură. Această friptură. E, tură, că mai dat răchit e bună o fost. Că a fost porcul de post. Da. Și-o fost mic, și-o fost delic. Și nu l-am înghesuit. C-o veni patronul mare, putinul de la pahară, mai da. Care-i grădină mare, oi, și iară, vai, ce-o mai face? Ce-o mai face? Noi. Nu știu ce ni s-a mai coce. Nu e bun, că trebuie să bea o ringă. Și de... Să rămână, doamne dragă, reporter din lumea întreagă, haideți pe la noi pe aici, că ne-o mai întâlni cu Brici, care a fost telefonist. Adică, nu l-ați cunoscut. Nu,
Ne nică barul acela, am după câte ai ciocănit. Mai puține urări, mai vrem cântări, fie colindă, fie orice cântec. Așa. Orice cântec. Orice cântec. Orice cântec. Zi, dă-n Fain, fain. Azi e una strămoșoasă. Aseară pe serate, Fecioara Maria, din Vinflaier cetate călătorie venea. Și era nângătit obosită, Divi flai ieșa și când într-o poiată locașă-și căuta și printre dobitoace pe fânucel strut Fecioara Maria și prin Domnul